Vă salut, prieteni, sunt Cristian Alexandrescu, subiectul de azi, botezul în antichitate și în alte religii, ritualuri cu sânge. Botezul e un ritual care în creștinism din perioada Noului Testament și aproape toate confesiunile creștine reprezintă modalitatea de intrare vizibilă în comunitatea creștină. În Biserica Catolică, în Biserica Ortodoxă și în bisericile vechi orientale, botezul reprezintă una din cele 7 taine, sacramente. Cuvântul grec folosit în Noul Testament pentru botez este baptizain, iar acesta înseamnă atât a cufunda cât și a scufunda. Pentru folosirea termenului cu acest sens în literatura greacă există nenumărate dovezi începând cu Platon, secolul 4 înainte de Hristos. În Septuaginta, traducerea greacă a Vechiului Testament, termenul baptizein apare doar de 4 ori, o singură dată în 4 regi, 5 cu 14, se referă la scufundarea unui om în apă pentru o curățire rituală. Iosif Flaviu întrebuințează termenul baptismos, botez, în cadrul relatării sale despre Ioan Botezătorul. Cuvântul botez a fost puternic impregnat de tradiția creștină și de aceea este aproape permanent echivalat cu expresia botez creștin, deoarece există și în alte religii. Ritualuri purificatoare cu apă trebuie ca termenul botez să poată fi folosit doar cu prudență deosebită pentru curățirile sau spălările rituale cu apă din exteriorul creștinismului. Sensul botezului. Conform învățăturii Sfântului Pavel, cel care vine spre botez este făcut părtaș prin taina botezului, morții și îngropării lui Hristos. Ritualul botezului arată prin această schimbare vizibilă, care poate fi trăită de fiecare dintre existența omului vechi al păcatului și cea omului nou care îl urmează pe Hristos. Apa botezului omoară și învie simultan. În botez, cel botezat se face părtaș învierii lui Hristos. Roman 6. Simultan, el devine prin lucrarea Sfântului Duh din botez o parte a trupului universal al lui Hristos, 1 Corinteni 12:13. Botezul e simbolul împăcării dintre Dumnezeu și oameni realizat prin moartea pe cruce și prin învierea lui Iisus Hristos. Cum moartea și învierea lui Hristos s-au petrecut doar o singură dată pentru mântuirea lumii, așa și botezul are loc doar o singură dată spre mântuirea celui ce vine la botez și nu necesită repetare. Faptele apostolilor ne exemplifică necesitatea rebotezării dacă botezul nu a fost făcut în numele lui Iisus Hristos. Credința e de asemenea necesară pentru dobândirea mântuirii. Aceasta ca dar al Sfântului Duh îl arată pe cel botezat ca părtaș al bisericii și îl conduce pe drumul vieții celei noi, care le liberează pe cel botezat din robia păcatului și îl conduce spre libertatea fiilor lui Dumnezeu. Ritualul botezului. Elementul exterior și vizibil al botezului, care are o importanță covârșitoare, este apa. Forma efectuării botezului în antichitatea creștină, care actualizează sacramental, respectiv reprezintă simbolic împreună îngroparea și împreună învierea cu Iisus Hristos, este încă folosită de bisericile ortodoxe răsăritene. Bisericile necalcedoniene, de baptiști, de martorii lui Iehova și alte culte neoprotestante. Imaginea baptisteriului din Subaița ne oferă o imagine clară a modului efectuării botezului în biserica veche. Conferința episcopilor catolici germani a declarat următoarele, referindu-se la întreita scufundare. Se poate boteza prin scufundare sau prin udare. Botezul prin scufundare este mai potrivit pentru a exprima participarea la moartea și învierea lui Hristos. Comportamentul sacerdoților noștri va rămâne la botezul prin udare. Bisericile răsăritului rămân ancorate în tradiția botezării prin scufundare chiar și în cazul copiilor mici. Anabaptiștii din perioada reformei au botezat aproape fără excepție prin udare. Menoniții, care au fost urmași acestora, practică totuși la cererea credincioșilor sau după normele constitutive ale parohiei, botezul prin scufundare, immersion, udare, fusion sau stropire, aspersion. Botezul prin scufundare poate fi efectuat și în afara clădirii bisericii, în lacuri sau râuri. Botezul prin scufundare redevine actual în mediul protestant prin mișcarea pietistă și mai târziu prin baptiști și alte grupări neoprotestante. Azi e practicată în majoritatea comunităților bisericești baptismale. Des, scufundarea sau udarea se fac de 3 ori consecutiv pentru a simboliza cele 3 zile petrecute de Hristos în mormânt sau lucrarea treimii. În regiunile Orientului Antic, unde clima aridă era dominantă și temperaturile erau crescute, apa avea caracter sacru.
Oamenii care nu locuiau pe malurile fluviilor Tigru, Eufrat sau Nil, pe malurile unor lacuri sau râuri, puteau să moară deshidratați. Apa fluviilor a avut o contribuție majoră nu doar în agricultură, ci și în apariția și dezvoltarea primelor civilizații. Acolo unde era apă, era abundență. Apa în antichitate avea un caracter sacru. Pentru egipteni, Nilul era sacru. Egiptenii conferau fluviului Nil un statut sacru datorită revărsărilor anuale ce depuneau nămolul bogat în minerale care contribuia la recolte bogate de grâu, rodi, or, salată verde, pepen și praz. Nilul era venerat ca Hapi, zeul androgin al revărsărilor, Khnum, zeul izvoarelor Nilului, Anuket, zeița celor șase cataracte ale Nilului și Sobek, zeul cu cap de crocodil al fertilității, patron al navigatorilor și pescarilor de pe Nil. În hinduism apare un rol major în menținerea curățeniei fizice și spirituale, dar este și simbolul bunăstării. Malurile râului, coastele și țărmurile erau considerate locuri sfinte de către indienii antici. Fluviul Gange e considerat cel mai sacru, căci în fiecare primăvară, la topirea zăpezii din Himalaya, fluviul se umflă și se revarsă, contribuind la înflorirea pomilor și creșterea recoltelor. Gangele care vindecă. Conform unei tradiții, hindușii trebuie să se spele în fluviu pentru a elimina impuritățile și pentru a se curăța de păcate. Fluviul era venerat ca Ganga, zeița purificării și iertării. Unii hinduși cred că trebuie să faci baie în Gange cel puțin o dată în viață. Multe familii hinduse păstrează în casa lor o fiolă cu apă din Gange și se crede că apa sacra a fluviului poate vindeca bolile. Milioane de hinduși călătoresc la Mela pentru a se scălda în Gange, crezând că păcatele lor vor fi spălate și vor obține mântuirea. Anahita, zeița apei la perși. Pentru perșii zoroastrieni, din Iranul preislamic, Anahita era zeița apei, prosperității și fertilității. Izvoarele sau fântânile sfinte erau folosite ca lăcașuri de cult. Apa și focul erau considerați agenții ritualului de purificare și primele elemente primordiale de la crearea cosmosului. Micve, baia ritualică. În Iudea Antică, Israelul de azi, evreii efectuau baia rituală numită Micve din secolul 1 înaintea erei noastre. Micve este un bazin de apă, adică ceremonia poate fi efectuată în râu, piscină, oază, lac, mare, ocean sau chiar într-o cadă de baie. Baia ritualică este practicată și în prezent de către adepții iudaismului ortodox conservator și iudaismului ortodox modern. Conform Torei, atât femeile cât și bărbații fac baia ritualică pentru a redobândi puritatea spirituală din următoarele motive: pentru curățarea trupului de transpirație sau chiar de scurgerile seminale din timpul nopții, pentru afecțiunile dermatologice după atingerea unui cadavru sau al unui mormânt în urma unei procesiuni funerare după ce a mâncat carne de animal mort din cauze naturale sau dintr-o ofrandă pentru femei, baia ritualică trebuie efectuată după naștere, înainte de nuntă, după menstruație sau imediat după actul sexual. Bărbații se spălau după actul sexual sau după ce au atins femeile aflate în perioada ciclului menstrual pentru evreii decedați în timpul procedurii de purificare dinainte de mormântare, înainte de sărbători importante precum Yom Kippur sau înainte de fiecare sabat. Ceremonia se practică și în prezent, individual sau în grup. E obligatoriu ca persoanele să fie dezbrăcate și să nu privească spre părțile intime ale altor persoane. Femeilor le este interzis să poarte orice fel de textilă pe piele sau pe păr, bijuterie, inclusiv machiajul, unghiile false sau vopsite cu oje, podoabele, buzele date cu ruj, agrafele nu sunt permise. Bărbatul și femeia care participă la acest ritual trebuie să fie goi în fața zeului Yahveh, așa cum au fost primii oameni Adam și Eva. Apa trebuie să provină dintr-o sursă naturală, din pământ, din lac, mare, râu sau din ploaie. Înainte de ceremonie e recomandată abstinența sexuală timp de o jumătate de lună. Botezul în creștinismul timpuriu. Ceremonia a fost preluată de creștinism sub forma botezului și este efectuată la fiecare nou născut pentru a-l boteza și converti la religia lui Hristos. Botezul poate presupune scufundarea nou-născutului în cadelnița cu apă, stropire sau turnare cu apă pe cap. Medicii susțin că botezul le poate fi fatal celor mici și poate duce la nec dacă nu este efectuat corect și cu o cantitate moderată de apă la temperatura potrivită. Potrivit Noului Testament, Ioan Botezătorul, fiul preotului Zaharia și al Elisabetei, s-a refugiat în pustiu la Al-Maqdas sau Betabara,
pe malurile râului Iordan. Îmbrăcat în haine din blană de cămilă și consumând lăcuste și miere de albine, predica venirea Mesiei și îndemna pe trecători să se pocăiască pentru ca Dumnezeu să-i ierte de păcate. Cei dorni să se pocăiască veneau la el ca să-i scufunde în apele Iordanului. Ca premergător al Mesiei, el spunea că îi va boteza doar cu apă, în timp ce Mesia îi va boteza cu Duh Sfânt și cu foc. Între anii 26-30 era noastră, l-a botezat pe Iisus Hristos. Iisus era fără de păcat conform Evanghelilor, dar s-a botezat pentru a marca începutul activității sale ca mântuitor. Botezul a fost practicat în perioada creștinității timpurii. Conform teologului Chiril al Ierusalimului, care a trăit în secolul IV era noastră și a scris lucrarea despre tainele botezului, acesta susținea că oricine care dorea să se convertească la religia lui Hristos trebuia să se dezbrace de haine și de păcate. Orice adept trebuia să-l imite pe Hristos, care a fost dezbrăcat pe cruce sau ca Adam și Eva. Îi îndemna să nu mai poarte veșmintele vechi. Botezul simbolizează renașterea sau a doua naștere în apă și duh. Un mozaic bizantin din noua bazilică, Sfântul Apolinar, de la Ravenna, îl înfățișează pe Iisus Hristos gol în timp ce este botezat de Ioan Botezătorul. Clovis I, regele francilor, și Ștefan, regele Ungariei, au fost botezați la vârsta adultă. Constantin cel Mare, împăratul Imperiului Roman, a fost botezat pe patul de moarte. Botezul ca ceremonie de inițiere în acea cultură sau rit religios se practică sub alte forme și în alte religii. Multe culturi practică sau au practicat ritualuri de inițiere, inclusiv grecii antici, evreii, babilonienii, maiașii și culturile nordice. Haideți să vedem cum se desfășoară botezul în alte religii. Catolicismul gnostic și telema. Biserica gnostică catolică oferă botezul oricărei persoane în vârstă de cel puțin 11 ani. Ceremonia se efectuează înainte de liturghia gnostică și reprezintă o naștere simbolică în comunitatea telemică. Islam. Islamul practică o serie de ceremonii, dar niciuna dintre ele nu are caracterul unui ritual de inițiere religioasă. Botezul creștin este contestat în Coran. Iudaismul. Potrivit legii evreiești, când băieți împlinesc 13 ani, ei devin răspunzători pentru acțiunile lor și devin bar mitzvah. O fată devine mitzvah bat la vârsta de 12, în majoritatea cazurilor fără un ritual religios, la evrei ortodoxi și conservatori, iar la vârsta de 13 ani la evrei reformați. Înainte de a ajunge bar mitzvah, părinții copilului dețin responsabilitatea pentru acțiunile copilului. După această vârstă, băieții și fetele poartă propria răspundere pentru legea iudaică, tradiție și etică și sunt capabili să participe la toate domeniile vieții din comunitatea evreiască. Mandaianismul. Mandaianii îl venerează pe Ioan Botezătorul și practică botezul frecvent ca un ritual de purificare, nu de inițiere. Religii de mistere. În lumea greco-romană, religiile de mister au fost cele care au necesitat inițierea, spre deosebire de ritualurile publice care au fost deschise tuturor. Cel mai faimos dintre misterele antice și cel mai important din Grecia clasică au fost misterele de la Eleusis, ale lui Dionisos și Orfice. În perioada elenistică, sub stăpânirea romană, misterele lui Isis, Mitras și Cibele au fost diseminate în jurul Mediteranei și cât mai în nord în Britania romană. Apuleius, un scriitor roman din secolul al II-lea, a descris o inițiere în misterele lui Isis. Inițierea a fost precedată de o baie normală în băile publice și o stropire ceremonială de preot, după care candidatului au fost date instrucțiuni secrete în templul lui Isis. Candidatul apoi a postit timp de 10 zile fără carne și vin, după care a fost îmbrăcat în haine de in și condus pe timp de noapte în cel mai intim loc din sanctuar, unde avea loc inițierea și alte detalii secrete. În următoarele două zile, acesta se îmbrăca în robele consacrării sale și participa la ospăț. Hinduismul. Akshara Abhyasam, o ceremonie de inițiere educativă, este ținută pentru copiii hinduși. Sikhism. Ceremonia de inițiere Sikh datează din 1699, atunci când al 10-lea lider al religiei, Guru Gobind Singh, a inițiat 5 fani și apoi a fost el însuși inițiat de către adepții săi. Ceremonia de botez Sikh se numește Amrit Sanchar sau Kandedipahul. Kandedipahul a fost inițiat pe vremea lui Guru Gobind Singh, când Khalsa a fost inaugurat la Sri
Anandpur Sahibon, de ziua Baisakhi în 1699. Guru Gobind Singh a întrebat o adunare a Sikh cine e pregătit să moară pentru Dumnezeu. La început oamenii au ezitat, apoi un om a pășit în față și a fost dus într-un cort. După un timp, Guru Gobind Singh a ieșit din cort cu sânge picurând de pe sabie. El a adresat din nou aceeași întrebare. După ce următorii patru voluntari au intrat în cort, a reapărut cu ceilalți patru care au fost acum îmbrăcați ca el. Acești cinci oameni au ajuns să fie cunoscuți sub numele de Panji Piares. Acești cinci au fost inițiați în Khalsa prin primirea Amrit. Aceștia cinci au fost Bhai Daya Singh, Bhai Mukam Singh, Bhai Sahib Singh, Bhai Dharam Singh și Bhai Himat Singh. Umplând un vas de fier cu apă curată, el a continuat să amestece cu o sabie cu două tăișuri numită Kanda, în timp ce recita textele sacre sau Banis, Jabji, Jaab Sahib, Savaie, Shaupai și Arnan Sahib. Soția lui Guru, Mata Jito, de asemenea cunoscută sub numele de Mata Sahib Kaur, a turnat cristale de zahăr în vas, amestecând dulceața cu alchimia fierului. Cei cinci Sikh s-au așezat pe jos în jurul bolului, în timp ce apa sfințită era agitată la recitarea versurilor sacre. La finalul recitării, Kande Dipahul s-au amrit, nectarul nemuririi a fost gata pentru administrare. Guru Gobind Singh le-a dat celor cinci Sikh să bea. Brahma Kumarism. În Brahma Kumarism, după o perioadă de probă de 6 luni la 3 ani, sute de fete și femei virgine sunt căsătorite cu Dumnezeul religiei în nunț de masă. Zestrea lor e luată de către organizația de care aparțin, iar ele sunt de multe ori duse la mare distanță de familiile lor, probabil pentru a nu le vedea din nou. Vika. În Vika, religie neopăgână, un copil e ținut de către mamă și pus sub protecția zeului sau zeiței, apoi stropit cu apă sau trecut peste un foc mic. Aceasta se numește Vikaning, dar în antichitate se practica și ritualul botezului cu sânge. Botezul cu sânge, taurobol, era unul dintre elementele esențiale ale misterelor orientale străvechi. Ritualul îmbina aspectul specific jertfei cu cele ale botezului. În concepția locuitorilor din antichitate, sângele animalelor sacrificate era considerat a avea o mare valoare purificatoare. Bazându-se pe această credință, sacerdoții, mari preoți, dar și cu rol politic, stropeau cu sânge zidurile templelor, obiectele de cult, dar și participanții la ceremoniile de inițiere. Animalul care urma să fie sacrificat, taur, berbec, era sacrificat deasupra unui șanț și era împodobit cu ghirlande de flori. Neoțitul, purtând pe cap o cunună din aur, cobora solemn în groapa denumită mormântul inițiatului. Sângele victimei jertfite se scurgea printre ochiurile unei împletituri pe trupul aceluia care dorea să intre în rândurile slujitorilor zeului vieții. După o perioadă de timp, inițiatul se prezenta în fața mulțimii care îl omagia, sublinind astfel importanța și caracterul sacru al botezului cu sânge. Profanul intra în șanț precum cel care urma să moară, iar când ieșea la suprafață, având corpul și veșmintele îmbibate cu sânge, participanții ceremoniei îl priveau ca pe un om care a înviat pentru eternitate. Credința într-o nouă naștere impunea celui împroșcat cu sânge să nu se hrănească decât cu lapte. Concepția privind însușirea regeneratoare a sângelui, care a dat naștere ritualului botezului cu sânge, și divinizarea ulterioară a inițiatului se bazează pe elementele primitive care sunt regăsite în aproape toate religiile arhaice. Animalul jertfit reprezintă însuși divinitatea, iar absorbirea sângelui victimei simbolizează primirea forței vitale a zeului. În pofida faptului că ritualului se atribuie o eficacitate permanentă, el trebuie repetat după un interval de timp bine stabilit, în general după aproximativ 20 de ani. Botezul în zilele noastre se bazează, la toate confesiunile creștine, pe aceleași referințe scripturale. Înțelegerea teologică a botezului este însă foarte diferită. Aceasta a condus, printre altele, la forme diferite de pregătire pentru botez, la forme diferite de executare a ritualului și la consecințe diferite ale urmărilor pe care un botez le-ar putea avea. În practică, botezul se deosebește, în general, în funcție de vârsta pe care o au cei chemați la botez între botezul sugarilor, respectiv al copiilor mici, și botezul adulților, respectiv al credincioșilor. Ne oprim aici, prieteni, sunt Cristian Alexandrescu și vă spun ca de obicei, pe curând!